De data aceasta vă prezentăm un sistem de cogenerare instalat de compania Vale Creative Solutions la hotelul Orizont din Predeal. Aici avem un echipament cu putere instalată mai mare decât la cele din apropiere. Este vorba despre un echipament de 75 de kW electrici și 140 termici, care poate să funcționeze utilizând drept combustibil gazul natural, biogazul sau, foarte important în acest moment, hidrogenul verde. Ca orice aplicație de cogenerare, echipamentul prelevează din punct de vedere termic o parte din apa de pe retur, o preîncălzește și o reintroduce în circuitul de încălzire al hotelului. Din punct de vedere electric, debităm întreaga energie electrică produsă de sistemul de cogenerare în instalația de joasă tensiune a hotelului. Echipamentul are capacitatea să urmărească sarcina electrică și sarcina termică a hotelului, astfel încât să nu producă niciodată mai mult decât nevoile hotelului, eficientizând și maximizând performanța economică a investiției. Ca și la alte aplicații de sisteme de cogenerare pe care le-am prezentat, vom face și aici ceea ce am numit proba de zgomot. În acest moment, echipamentul este cu ușile închise și zgomotul de fond care se aude este parțial de la motor, dar mai ales este de la cazanele și pompele din centrala termică. Pentru a ne face o idee reală despre ce zgomot face motorul, vom deschide ușile. Cu această ocazie puteți să vedeți motorul. Este un motor cu 6 cilindri în linie și generatorul. Cantitatea de căldură emanată de motor este substanțială. Acum nu mai e recuperată să fie transmisă către hotel, și o parte se pierde prin aerul cald care iese. În același timp, ne putem face o imagine în legătură cu zgomotul pe care motorul îl produce, zgomot care este atenuat de carcasa acestuia. Am revenit acum la situația normală de funcționare. Constatăm că ne înțelegem fără să ridicăm vocea. Este o probă pentru cei care au îndoieli în legătură cu posibilitatea de a instala un sistem de cogenerare într-o centrală termică. Mulțumesc pentru atenție!